În fiecare an, mii de locuințe sunt afectate de incendii electrice. În 2025, aproximativ 6900 de locuințe au fost afectate de incendii, în creștere față de 2024. În 2024, 29% dintre aceste incendii au avut o cauză electrică, defecțiuni, improvizații sau suprasarcini. Astăzi vom discuta despre un dispozitiv de detectare tocmai a acestor riscuri, AFDD. Îl am din nou alături de mine pe Remus. Mulțumesc, Remus, că ai venit. Ne poți reaminti, știu că am discutat data trecută și ne-ai spus ce este AFDD, dar ne poți reaminti ce este AFDD? Sigur. AFDD-ul este o protecție electrică, un echipament de protecție electrică modular care se instalează în tablou împreună cu restul echipamentelor obișnuite, iar AFDD vine de la Arc Fault Detection Device. Deci este un device, un dispozitiv de detecție a defectelor de arc electric. Și ne poți spune, ca să știm cu toții și să fim mai atenți zi de zi și în toate lucrurile în care lucrăm, locuim și așa mai departe, cum apare un incendiu electric? Un incendiu electric apare de la o scânteie. Cum se produce acea scânteie? Pot fi cauze multiple. Poate fi un contact slăbit într-o priză de care am tras sau nu a fost instalată cum trebuie de la început. Poate fi un cablu, poate rost de un șoricel într-o mansardă. Poate fi un cablu deteriorat de la o mobilă pusă pe acel cablu. Poate fi un cablu supra-solicitat, adică prin acel cablu trebuie să trecem cu 10 amperi sau cu 16 amperi și noi trecem cu 20 de amperi prin acel cablu. Această supra-solicitare, cu timpul, deteriorează izolația cablului și atunci poate apărea curent între fază și nul, în fază incipientă foarte puțin, o mică scânteie, dar care, dacă nu este detectată, poate duce cu timpul la incendii. Se poate aprinde. Practic, ce face AFDD-ul mai concret? La AFDD trebuie să ne gândim ca la un osciloscop împreună cu un mic calculator. Iar AFDD-ul are în memoria lui, în acel calculator din interiorul AFDD-ului, are forma de undă ideală a curentului într-o instalație. Într-o instalație fără arc electric, curentul are o formă de undă sinusoidală. Da? Are o sinusoidă frumoasă, cât mai aproape de ce știm noi din manualele de electrotehnică. În momentul în care în instalație avem arc electric, avem acea scânteie, acea sinusoidă nu mai este la fel de regulată. Amplitudinea nu mai este aceeași de fiecare dată, iar la trecerea prin zero are niște mici zimți. Deci forma de undă a curentului într-o instalație în care am arc electric nu mai este aceeași cu forma de undă ideală. Practic, orice arc electric într-o instalație ne lasă mici indicii despre prezența lui acolo. Ne lasă indicii la trecerea prin zero, ne lasă indicii la amplitudinea formei de undă, ne lasă indicii la frecvență, la tensiune. Sunt mai mulți factori pe care îi influențează o astfel de scânteie, un astfel de arc electric. AFDD-ul acționează ca un mic detectiv, strânge toate aceste indicii, le adună pe toate și în momentul în care identifică prezența unui arc electric, va opri instalația, va funcționa ca orice siguranță și va întrerupe circuitul. Da, sună foarte bine, cu siguranță este foarte util și aș spune aproape obligatoriu în fiecare locuință. Unde instalăm AFDD-ul în locuință? AFDD-urile în locuință trebuie instalate în acele locuri în care suntem cel mai expuși. În dormitor, de exemplu, în spațiile de dormit, fiindcă acolo, în cazul unui incendiu, noi de obicei suntem într-o stare în care nu putem răspunde unui pericol. Acum 2 ani s-a introdus în normativul I7, deci în lege, s-a introdus obligativitatea AFDD-urilor pentru proiectele noi, tocmai în astfel de situații, în spații de dormit, în spitale, în grădinițe, adică în locuri în care, în cazul unui incendiu, persoanele aflate acolo nu se pot salva singure, nu pot răspunde, fie din cauza că dorm, fie din cauza că nu sunt
capabile să se salveze singure. Și atunci le asigurăm securitatea, le asigurăm siguranța prin aceste dispozitive pe acele circuite. Este practic un ecosistem complet pentru siguranța locuinței. Schneider Electric are în gamă mai multe tipuri de AFDD-uri. Avem aparate care fac doar protecția și detecția la arc electric, dar avem și aparate combinate, cum avem în Easy 9 Pro. Avem combinat un RCBO cu un AFDD, deci îndeplinește și protecție la suprasacină și la scurt circuit, împotriva electrocutării și protecție și detecție împotriva arcurilor electrice. AFDD nu e un lux. Este un nivel de siguranță care ar trebui să existe în orice casă, indiferent că vorbim de o casă modernă, smart sau tradițională, așa este? Sigur, iar după părerea mea, cu timpul, AFDD-ul va deveni cum este acum siguranța diferențială, prezentă în fiecare tablou și va deveni un lucru la care nu ne mai gândim ca la fiind ceva în afara sferei noastre, în afara bugetului nostru. Cu timpul va deveni ceva absolut obișnuit pentru toată lumea și meritat de către toată lumea. Mulțumesc, Remus, că ne-ai adus în atenție aceste detalii la care poate mulți dintre noi nu ne gândim. Faptul că ne-ai povestit cum funcționează detecția de arc electric, cred că ne face pe fiecare dintre noi să fim puțin mai conștienți de pericolele la care suntem expuși zi de zi. E important să le menționăm pentru a putea lua toate măsurile necesare în ceea ce privește siguranța spațiilor în care trăim și ne desfășurăm activitatea. Îți mulțumesc, Remus, pentru tot ce ne-ai povestit astăzi, vă mulțumim și vouă că ați fost alături de noi și ne vedem pe curând cu noi subiecte interesante.